Azi avem... Să ghicească-i? Să ghicești tu? 2 golani. Gata. Ori 2. 2. Adică 2. Așa. Am avut puțin, cred că anul ăsta, dar avem 2 acum. Unul un pic mai simplu, al doilea, din păcate, a pus ceva probleme, se pare, și altor serviciuri. Vedem dacă reușim să-i dăm de cap. Și momentan trebuie să intre un Ford care reclamă probleme la ambreiaj și vrem să mai facem o mică verificare. Și o să intre imediat. Înainte să pornească Costi mașina, clientul a venit că se aude un zornăit. El a spus că ar fi de la cutii, din câte am citit mesajul, din câte am înțeles. Eu am constatat că nu e de la cutii, e din partea asta de accesori. Acum, garson! Auzi zona asta. Ne accelerează. Auzi? Nu. Ai apucat să le zici? Da, le-am zis. Deci ăsta e zgomot. Dar ăsta nu e zgomot de la cutii, e zgomot de la accesori. Păi în primul rând ar trebui să dăm curea de accesorii jos și să verificăm toate rolele, inclusiv alternatorul. 1.8 are alternator cu prelungiri, dacă nu vine. Oprește-o! 1.8 are alternator cu prelungire, aia este prelungirea alternatorului. Că n-am avut loc să-l pun în față pentru că este compresor. Ei, prelungirea are niște rulmenți, 2 rulmenți. E posibil să facă și prelungirea o leacă de zgomot. Dar acum vedem, dăm jos și verificăm tot. Aoleu. Ai intrat cu tine? Da. A, tot poți. Ce-ar Ai putea să zorni acolo? O să-i facem noi aici o invenție românească. Știu eu de asta. Am învățat la Focșani. Los Angeles. Păi și zi, mă, Mile. E atât de negru aici, sunt mașină ca pe văd. Dacă ne uităm pe aici, pierde pe ăla epuratorul, dacă vedeți. La carcasa aia. Vedeți? Eu zic că pierde pe multe locuri. Așa, o dată și mai pierde o dată pe aici, pe la furtuni de la turbo charger. Am gluit, de la turbo atâta. De ce e plină de Motorul ăsta este mascat pentru Halloween. El normal e curat. Da, cu creme, cu alea. Da, mă. Trebuie să ne întreținem. Să ne sperie un pic. Sau să sperie clientul. Uh-huh. Dar cred că îl sperie de ceva vreme. Cred că e la Halloween trecut, eu am trecut. Bun. Și asta este cureaua. Ia, îl luăm de la compresor. Una. Asta nu face. Se vede? Are un pic de joc, a? Un pic mai mult. Nu să mai auzi, am făcut ambreiaj. Am reparat. Am ce era, din sigur sau din rol? E rol. Aia care... A, dar trebuie și alternatorul la reparat, că s-a auzit cum el scârțui. Care este învățătura? Auziți un sunet, aveți o senzație, cel mai bine comunicați cu mecanicul sau cu atelierul. De ce? În situația de față, omul a zis, vreau să schimb și eu un ambreiaj și vreau să-i mai verificați și celelalte probleme. Deci ideea care? Se putea schimba ambreiajul total degeaba în situația asta. Mașina având probleme pe partea de accesorii, deci avem nevoie de role, avem nevoie de curea de accesorii și mașina este plină de ulei. Înlocuirea ambreiajului presupune niște costuri mari și nu este necesară momentan, sunt necesare alte lucruri. 1.5 deci. Asta e locandălă. Avem pe stop. Șmecher. Avem cutii. Brățulețe, pieletuțe. Care bilete am birule? Grație, bilete, capete de bară, burdufuri, casetă, tampoane, lichid frână, emisire. Uite-mă, din câte ori. În colțul ăsta? Aici.
știu dacă o să prindem lucrurile astea până la final, că e o listă de 2 km. În primul rând e distribuția, 1.8 TSI. Și în al doilea rând mai sunt multe alte chestii. Să vadă ce e o opțiune destul de utilă de la un Superb. Deci care e treaba? Deci, avem un buton. Deschidem portbagajul normal, ca la orice sedan, cred. Un portbagaj mare. Îl închidem. Așteptăm un pic. Apăsăm un buton sau niște motorașe. Și în momentul în care deschidem acum, e tot cu lunetă. Și am băgat frigider. Sau mașina de spălat. Sau bicicletă, nu știu, orice. Ideea e că e mult loc. Foarte deștept. Și mai are o chestie. Dacă te uiți la ușa stânga-spate, poți să scoți o umbreluță. Mă întreba ce mașină avem noi aici, nu? Puternicul, faimosul 1.5 DCi Logan. Nu? 1.5? Da, deci avem bascule de schimbat, bilete de direcție, capete de bară, bucșile sau bilete antiruliu, ca așa e la Logan. Nu are o biletă antiruliu clasică, are o bucșă antiruliu, să zic așa. Tamponul la distribuție, tamponul la cutii, bileta GMP. Asta e bileta GMP pentru... Hai să zicem tampon antimanas. Eu îi zic bileta GMP pentru că așa scrie în carte. Bun, deci prima dată cu biletul și capele de bară. Contra s-a descompus. Acum s-a despărțit cablul de bară față de bilete, teoretic. Acum să facem cablul de bară. Gata? Altceva. A desfăcut. Când am slăbit piulița, v-am spus că s-a desfăcut capul de bară față de bilet. Și acum numărăm torile. 1, 2, 3, 20. 20. Sunteți pregătiți? Hai să vedem. Dau? Dă-i! Care își dau? Nu știu. A plecat. Încă un sfat băbesc. Când umblați și trebuie să schimbați cap de bară și cu biletele, ar fi bine să dăm niște vaselină pe axul ăsta la casetă. Pentru că vaselina nu-i permite apei să intre înăuntru și să-și unge aici, la semering. Că caseta are niște semering în interior, știi? Așa prelungim viața casetei cu un pic mai mult. Luăm vaselină. Luăm ciurubeni, da? Facem așa, facem așa, facem așa. Nu o strângem foarte tare ca să nu surup. Cade? Cade. Băi, curățică? Pentru un diesel. Tamponul cel vechi, pardon, bileta GMP. Era un pic ruptă. Și bileta GMP nu. Dea Dumnezeu. Sănătate. Ce e pompă de apă electrică? Aia auxiliar, da? Cu tot cu... Una din cu tot cu conducte până sus la vas. Că ce să faci? Asta cât are? 2 electrice? Are una asta, acționată de o curea mică și încă una electrică. Ah, deci e una. Aia cu charge cooler are 2. Da, sau 1.6 diesel clasic, CAY. Normal, are tot două. Au zis că să aibă răcire ca
Oh, ți-a căzut valul. S-a lăsat prelata. S-a tras sportiv. Sărbătorile au venit mai devreme un pic. Și ce știm, Dragoș, ce a zis omul, că a schimbat rulmenții? Da, și după asta au început să apară toate nebunile alea în bord. Și gen, când te dai la mașină, nu patinează, gen, dacă vrei să pleci mai tare cu ea, nu patinează. Și oprește alimentarea, face mai multe nebunii. Vedem despre ce e vorba întâi. Și mașina a mai fost la câteva ateliere Asta, și... da. Asta ne-a zis proprietarul și că n-au vrut să-i dea de cap și că speră la noi. Eu sper să nu fie de electrică pură, că nu ne place. Cred, pulcuie ceva oricum pe acolo. Da, e o cădere de tensiune, nu știu care treabă. Am senzore de ABS și stânga și dreapta față. Fiecare senzor îmi dă 0. Gen că nu se mișcă mașina. Dacă o mișcă, o să înceapă să modifice viteza. Dar pe dreapta față nu-mi dă nimic, nu primește niciun semnal înapoi de la senzor. Avem o problemă ceva cu o siguranță, cu ceva, cu niște fire, ceva în neregulă. Din păcate nimic interesant aici. Ceva? Aș vrea, mi-aș dori. Departamentul Alin. Volkswagen? E Skoda, bossul. Volkswagen. N-are treaba cu Volkswagen. N-are, nu? Volkswagen au probleme, Skoda, stați, merg, n-au treaba. Bă, ușor că te cade lumea. Nu s-o compara ăștia la Skoda cu hoția de la... Deci care e schema? Vreau să iau senzorul ăsta de aici, să-l pun pe partea elaltă. Să văd dacă se schimbă eroarea de pe stânga pe dreapta. Merg interschimbați? Da. Hai că între timp a dispărut tamponul, suportul motor. Deși înlocuiește cu ocazia asta, dacă tot l-am dat jos. Foarte bine. Gata? Ai schimbat-o cu dânsa, cu trânsa? Da. Unde era dânsa am băgat-o pe trânsa și unde era trânsa am băgat-o pe dânsa. Mișcă roata stângă. Stângă! Asta e dreapta. Dreapta nu face nimic. Nu se învârte nimic. Orice faceți voi acolo, numai pe stângă. Adică acum în momentul ăsta mie nu citește nimic. Acum, în momentul ăsta e 0,0000000. Încă un pic stânga, tot stânga face. Trebuie să dea planetară afară. Cred că au pus rulmentul ăsta din invers. Terminatul invers. Da. Ok, hai să vedem și pe asta. Pot să-l pun așa? Să-l pun așa. Dacă eu am cititorul de ABS aici și-l pun pe interior și la mine îmi vine aici senzorul, ce-mi citește? Hai să vedem. Nu voiam să ajung în punctul ăsta, sincer speram să fie senzorul.
Un pic. E de recomandat motorul? Depinde ce faci cu mașina. Daily car. Bume, chestii. Vreau, s-au mai rezolvat cu consumul de ulei cu astea. Și dacă o prins cu kilometri puțini și strict pentru 10.000 de kilometri pe an de mers normal și așa, ce trebuie? Ai și spațiu, ai și putere, adică mișcă ok. Bun, vedem cât este. O dată aici, vedem cât este de tastat el. Da. Vezi? Față, asta nu-i tastat. Corect. Corect. Distanța asta, aici îmi intră șurubeneța, aici este distanța cât de tastat este, aici nu intră șurubeneța. Diferența între un tampon nou și un tampon uzat, asta este. Deci, ca să înțelegem, fața asta Da. e tot asta. Da. Partea nasoală e că aici e o roată magnetică, nu acolo. Deci, în momentul ăla trebuia să vină... Aha. Și acolo intră senzorul în spate. Da, păi senzorul intră fix aici, gen în gaura asta, și vine fix aici unde e lumina. Aici. E fix pe fix, adică nu e nimic neclar. Da. Asta e... Inelul fermecat. Crestezi asta și după aia bați cu daltania și pocnește la un moment dat. Dreapta. Stângă. Parking brake, voltage. Bă, s-au mai stins din ele. Bă, Dragoș n-a reușit să rezolve problema, așa că îi dă jos bordul și scoate becurile și gata. Le anulăm. Cum o să-l faci, mă, fără reglaj, mă? Măcar sus-jos. Mă, cum? De ce ai desfăcut, mă, ceasul, Billy? Văzusem la un moment dat, nu mai știu dacă pe vreun grup sau ceva, și nici explicație nu am să dau la fenomenul ăsta, dar mai corodează mufa. N-am explicație să zic de ce. Că nu e un mediu umed aici sau ceva, dar mai face niște mizerie pe pini. Și am zis că să mă uit un pic, să văd care-i treaba. A mai rămas doar airbag și... Și atât, că check engine nu susține, dar s-a prind iar ăla, gata. Bine, senzorul de presiune jos nu mă deranjează, pe mine mă deranjează spira aia. Ce erori mai are acum? Electric parking brake-ul ăsta. Ăsta face buba. Bine, așa mi-l traduce testerul. Conexiunea, gen legătura dintre instrument cluster și can. Deci a mai rămas Dragoș acum. A mai rămas o eroare pe airbag. Da. Cred că ori ăsta, ori ceva de la șofer. Și... Martorul de presiune de roți. Electromotorul, cel mai bine să-i zicem să rezolve și asta. Martorul de presiune roți. Și beculețul ăsta care seamănă cu spira de la Volkswagen, gen. Bine, ăla e ceva generic din ce știi. Da, e ceva mai general așa. Tot ce am găsit pe el și ce am verificat și ce am căutat și așa, duce la can. O conexiune de can undeva unde nu face ce trebuie. Mă, eu mă bucur că am rezolvat partea de care ținea de noi, să zic așa, cu rulmentul. Jumătate de brad s-a stins în punctul ăsta. Da. Ideea e că am vrea să înțelegeți și voi o chestie, nu e că nu vrem, facem doar mecanică, nu facem și electrică. Momentan cel puțin, nu știu ce o să ne rezerve viitorul. Sunt unele situații în care încercăm să ne mai băgăm nasul la suprafață ca să vedem dacă e ceva simplu, că dacă e o chestie super simplă, o facem.
dar în momentul în care se complică lucrurile, nu rentează să rămână mașina pe mâna noastră și vă zic de ce. Să spunem că Dragoș acum zice, bă, eu vreau să încercăm să continuăm să facem mașină. Și Dragoș o să stea pe mașină 2 zile. După 2 zile găsește un fir undeva. Corect? Să zicem, ai găsit un fir undeva întrerupt, ai lipit firul. Un electrician ar putea să descopere o chestie de genul ăsta, poate în 2 ore. Ideea e că dacă am stat 2 zile pe mașină, l-ar costa mult pe client și n-ar fi ok. Nici pentru noi, nici pentru el. Noi am rezolvat în 2 zile, am stat blocați. Toată lumea care e în continuare și așteaptă cu lunile de zile programări pentru lucrări mai mari, o să trebuiască să fie amânați. Clientul ar plăti o grămadă de bani pentru treaba asta, pe când dacă ar merge la nenea electricianul, care îi găsește soluția în 2 ore, plătește 2 ore. Electricianul a rezolvat treaba, clientul îi mulțumit, plătește pentru 2 ore, nu pentru 2 zile și totul s-a rezolvat. Sper că înțelege toată lumea situația asta, pentru că sunt mulți care au fost la noi și au crezut că nu vrem, dar nu ține de noi. Cam asta e faza. Dragoș, pentru a 3-a oară pune și tu mâna pe capacul ăsta de aici. Nu, dar nu m-a prins o dată curat pe mâini. Pa!